Bună vărsător și bine ai venit la citirea ta pentru următoarea perioadă. Menționez faptul că este o citire fără timp, așadar momentul în care tu vei intra pe acest videoclip este momentul în care Universul are un mesaj foarte important să îți transmită. Citirea este valabilă atât pentru cei din zodia Vărsător, cât și pentru cei care aveți luna, ascendentul, nodul nord sau orice altă legătură cu această zodie. Iar dacă urmărești pe cineva din zodia Vărsător, ești binevenit la această citire. Să vedem așadar relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți la modul general vorbind. Să vedem, dragii mei vărsători, a început citirea pentru tine, a ieșit prima carte, așa că mă voi opri. La baza pachetului avem un as de cupe pentru tine. Este o carte a iubirii, este o carte a păcii. Asul de cupe anunță o nouă etapă din viața ta, liniștită, frumoasă. Simt aici că ai reușit să faci pace cu cineva, ai reușit să mergi într-o zonă pozitivă a vieții tale. Avem și asul de bâte și regina de spade. Spadele sunt elementul tău, sunt elementul aer și este clar aici faptul că tu ai luat o hotărâre bună, dar asul de bâte și asul de cupe împreună vorbesc despre o speranță foarte mare care ușor, ușor se împlinește pentru tine. Să vedem prima carte care a sărit din pachet și care este un 10 de monede. Este o carte foarte pozitivă, reprezintă o casă, o familie, o stabilitate foarte mare din punct de vedere financiar aici pentru tine. Se pare că acest lucru este extrem de plăcut. În cadrul unei relații, casa, familia contează foarte mult. În acest moment sau în această perioadă ai primit o veste bună din partea unei persoane din familia ta sau o veste bună legată de o casă, de o mutare împreună. Un eveniment important aici pe care eu îl văd în viața ta. Dacă ești un vărsător singur, văd o nouă persoană care a apărut sau care urmează să apară în viața ta. Este o persoană dulce, iubitoare, sensibilă. În mintea ta avem 8 de monede. Ești foarte preocupat de un anumit proiect în momentul de față. Ești foarte atent la detalii. Ai de lucru foarte mult în această perioadă. Alți vărsători văd că vă căutați un loc de muncă. Vreți să reparați o relație, o situație, vreți să faceți ca o problemă să funcționeze. În inima ta, din nou, o carte de noi începuturi, un as de monede. Asul de monede este o energie foarte bună, foarte frumoasă. Vorbește despre o nouă etapă stabilă, frumoasă. În cazul acesta văd o nouă persoană care a apărut în viața ta sau care urmează să apară foarte curând din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Asul de monede vorbește și despre o nouă etapă din viața ta din punct de vedere personal. Un nou prieten pe care ți l-ai făcut, o veste bună legată de casă, de familie. La baza manifestărilor tale este eremitul, prima arcană majoră din citirea ta. Eremitul vorbește despre o legătură cu zodia Fecioară, dar te văd aici într-o etapă în care tu preferi să stai mai mult singur sau singură. Ai o înțelepciune foarte mare, ești foarte atent la detalii. Ai trecut aici printr-o experiență foarte profundă, printr-o experiență specială pentru sufletul tău. Însă ce mai văd este faptul că ai o puternică legătură cu o persoană mai în vârstă sau cu o persoană înțeleaptă, cineva care
este cumva în spate, da? Cineva căruia nu-i place să iasă în față. Tu pur și simplu ești într-o perioadă în care vrei liniște, vrei odihnă, te-ai liniștit, simt aici să spun, după această veste, după acest as de cupe, pentru că asul de cupe anunță pace, liniște, iubire, și asul de monede îmi spune că ceva palpabil s-a și întâmplat în viața ta. Ai primit această asigurare, ai primit acel mesaj sau ai primit acea siguranță din partea unei persoane. Următoarea carte, Arcana Majoră, Puterea în exteriorul tău, o a doua arcană majoră de la tine din citire. Aici văd o conexiune foarte puternică cu Zodia Leu sau văd o legătură cu o persoană care este orgolioasă, o persoană care luptă foarte mult în viață, cineva care se simte foarte atras de tine în momentul de față. Pentru unii vărsători simt aici o energie de noi începuturi, deci ori o nouă persoană, o nouă pasiune pe care tu ți-ai descoperit-o sau o nouă etapă într-o relație de prietenie, într-o colaborare, într-o relație de iubire. Următorul mesaj pentru tine în plan personal este 2 de cupe. 2 de cupe reprezintă faptul că ai parte aici de o întâlnire cu o persoană dragă ție, o înțelegere pe care o faci, o discuție scurtă, dar bună, frumoasă. Cineva dorește să se întâlnească, da, cu tine. Cineva este dispus să lupte, să-ți fie alături. 2 de cupe este și acel moment în care cineva vrea să-ți facă un cadou sau se pregătește să-ți facă un cadou, se pregătește să îți ofere ceva anume. În casa ta, în familia ta, văd un nou cuplu care se formează sau un cuplu care este într-o energie de pace, de liniște, adică niște prieteni, cineva din familie. Dar dacă ești într-o relație și ești vărsător sau ai marcaj pe vărsător, aici văd o relație foarte bună cu persoana iubită, după o perioadă tulbure. Ultima carte pentru tine este Regele de Spade. Din nou, este o energie de aer. Poți să ai legătură în plan profesional cu o altă persoană cu marcaj pe aer, cum ar fi Gemeni, Balanță sau un alt vărsător. Aici este cineva care își face niște strategii în legătură cu tine, niște strategii foarte bine puse la punct. La muncă poți avea un șef mai autoritar, cineva care are un program bine stabilit, este o persoană mai dificilă din fire, dar văd și faptul că ai aici o legătură cu o persoană cu uniformă, o persoană care lucrează la stat. Hai să clarificăm puțin lucrurile și vreau să încep cu acest 10 de monede, cartea familiei, cartea abundenței, o legătură văd aici cu un grup de oameni și o veste bună pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești. Hai să vedem despre ce este vorba. Este o veste bună pentru unii legată de o casă, legată de o sumă mare de bani, de acel sentiment de stabilitate. O problemă văd aici în casă, în familie. Pentru unii văd faptul că vi s-au stricat niște lucruri în casă sau aveți probleme în cămin, acolo unde stați voi. Într-o relație văd că lucrurile încă nu sunt foarte clare în legătură cu ideea de a vă muta împreună, de a avea o căsnicie, de a avea ceva stabil. Da? Problemele țin de o instituție publică, problemele țin de o organizare mai bună, dar văd aici o persoană care
nu se organizează așa cum trebuie. Cineva care are probleme cu legea, mai văd. Pot fi niște probleme aici legate de o moștenire, legate de o casă pentru alții dintre voi. Atenție puțin la un bărbat mai șaten. Este un bărbat care ori nu poate să lucreze pentru că are o problemă de sănătate, ori este un bărbat care a suferit aici foarte mult în legătură cu familia lui. Adică ori a divorțat, ori a pierdut familia, ori a avut probleme, da? Și vezi că de aici ți se trag ție multe probleme. Hai să vedem 8 de monede, pentru că tu aici lucrezi la ceva, ai un proiect în desfășurare sau chiar în momentul de față te ocupi de ceva anume. Dacă îți cauți un loc de muncă, eu aici văd un răspuns pozitiv. Însă văd că este un loc de muncă cumva liniștit. Hai să vedem. Da? Unii văd că încercați să reparați niște greșeli, niște lucruri. În timp ce lucrezi, ție îți vin în minte tot felul de gânduri mai puțin plăcute. Cartea asta vorbește despre falsitate. Atenție la niște sarcini pe care cineva ți le oferă, care nu au niciun rezultat, sau pentru alți vărsători, atenție la o persoană de la muncă, da? Atenție la cineva anume. Poți să ai pe cineva care se bagă foarte mult în relația ta de cuplu. Alți vărsători, în timp ce lucrați, sunteți concentrați în altă parte, chiar în plan personal. Dacă ești femeie, este vorba despre un bărbat care tot este aici în mintea ta. Poate să fie cineva de la muncă pentru unii dintre voi. Dar dacă ești bărbat, văd că ai o persoană aici care nu ți este ok. Da? Asul de monede în inima ta, care vorbește despre un nou început, așa cum spuneam, dar poate să reprezinte o nouă etapă. Faptul că te muți, faptul că îți cumperi ceva nou, este un proiect nou, drag sufletului tău. Și uite, văd aici foarte multă bucurie, foarte mult noroc pentru tine în legătură cu această nouă etapă. Simt că pentru unii este ceva ce s-a deschis de ceva timp, adică te-ai mutat într-o casă nouă sau ai făcut niște schimbări în viața ta, într-o relație anume. Pentru că, uite, văd că totuși ai foarte mari speranțe, tu trăiești foarte intens ceea ce se întâmplă și o veste pe care ai primit-o sau pe care o primești foarte rapid, ori de la o persoană față de care tu te simți atras, ori este o veste legată de o sumă de bani și o decizie importantă. Să vedem eremitul, care este o energie a Fecioarei, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu astfel de zodie. Mai degrabă simt aici o energie a unei persoane care este foarte mult pusă pe gânduri. Deci tu alegi să te retragi, dai dovadă de înțelepciune, ai o experiență de viață mare, însă nu îți place să ieși în față momentan. Ești ghidat de către o persoană înțeleaptă. Dar văd aici o bucurie pentru sufletul tău. Tu, în momentul de față, ești într-o perioadă în care te bucuri de toate lucrurile mărunte din viața ta. O bucurie neașteptată de la un bărbat mai în vârstă, mai văd aici, pentru unii dintre voi. Dar este și un regret, este și o supărare pe care tu o porți în inimă. Să vedem în continuare puterea. Îți spuneam despre o legătură cu zodia Leu, dar văd și o legătură cu o persoană care este foarte pasionată de ceea ce face. Este o persoană puternică, sigură pe ea, care știe foarte bine ceea ce își dorește. Hai să vedem. Unii aveți legătură cu o persoană geloasă, orgolioasă, care mereu are impresia că are inamici prin jur. Atenție, pentru că este și cineva care
așteaptă momentul oportun ca să acționeze. Este o persoană aici care face crize de gelozie sau care are foarte mari probleme în legătură cu niște dușmani ascunși, în legătură cu niște inamici. Dacă ești într-o relație, persoana asta chiar te iubește, ține la tine, dar este foarte mult influențat sau influențată. Este într-un anturaj, văd aici, mai puțin plăcut. 2 de cupe, următoarea carte. Cineva își dorește o relație cu tine, o întâlnire. Mai văd aici și faptul că reușești să rezolvi ceva legat de o înțelegere, ceva legat de o surpriză, uite, așa cum spuneam, așa cum am intuit. Deci e vorba de un cadou pe care îl primești, de o surpriză pe care tu o ai în legătură cu această relație. Și văd aici o veste legată de acest nou început pe care tu o oferi partenerului sau este o veste care ți se oferă. Să vedem. Dacă ești un vărsător singur, este cineva care se interesează foarte mult de tine. Este o persoană care dorește să te cunoască, dorește să meargă într-o altfel de direcție. Da? Dar văd, uite că este cineva care își dorește foarte mult o casă, o familie. Simt că mai este cineva în viața ta care ar dori să te cunoască sau ar dori să aibă ceva cu tine. Regele de spade avem aici, care este din nou o energie de aer, așa cum am discutat la început. Niște strategii care se fac aici la muncă sau o persoană mai rece, o persoană ciudată din viața ta. Poate să fie un profesor mai în vârstă sau o persoană mai dificilă pentru alții dintre voi. Atenție la un inamic, dragi vărsători. Atenție la relația cu persoanele cu uniformă sau relația cu persoanele care lucrează la stat pentru alți vărsători. Și atenție aici pe niște drumuri. Persoana asta are niște probleme cu o mașină sau are niște probleme undeva la drum legate de o haină de stat sau legate de o firmă, de o instituție, ceva. Dacă ești femeie, vezi că acest bărbat nu-ți spune tot. Da? Nu-ți spune tot, asta văd clar. Hai să vedem acum și un mesaj din partea Arhanghelului Gabriel, ce trebuie tu să știi. Tu ai mesaje importante de livrat celorlalți care pot ajuta foarte mult. Spune ceea ce tu simți. Pentru că universul, divinitatea, cum vrei tu să spui, are niște mesaje importante de livrat pentru ceilalți prin tine. Să vedem în continuare îngerii romantici ce îți transmit, ce trebuie tu să știi. Îngerii romantici îți spun în felul următor. Pasiune, lasă-ți inima și sufletul să cânte cu bucurie. Bucură-te de viață. Să vedem în continuare încă un mesaj din partea acestui oracol și au ieșit mai multe, le voi lua pe toate în considerare. Se spune că tu ai un blocaj și dacă îl identifici și întrebi din nou universul sau ceri din nou ceea ce îți dorești, aici se poate îndeplini. Și ți se mai spune să fii foarte clar cu dorința pe care o ai. Dorința pe care tu o arunci în univers sau dorința pe care tu o manifesti față de ceilalți. Iar ultimul mesaj îți spune așa, se va întâmpla undeva înainte de lunile de vară. Repet, este o citire fără timp, este important momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Bun, dragii mei vărsători, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc frumos pentru atenție. Nu uita să te abonezi canalului, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți.
De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă tu dorești să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.